Vreau să-mi spuneți de ce un om de succes, un avocat cunoscut atât în Galați cât și în țară, se hotărăște să intre în politică pur și simplu, așa, și la o țintă atât de mare, cum e postul de senator. Da, eu consider legitimă întrebarea dumneavoastră, cu atât mai mult cu cât nu eram cunoscut ca o persoană care să fie manifestat în vreun fel în disputele politice de până la momentul de față. Consider, în schimb, că momentul istoric pe care îl trăim, chiar dacă asta sună cu o ușoară emfază, este deosebit de important. Ne aflăm într-o plină perioadă de criză, moment în care consider că ceea ce trebuie să reprezinte acele persoane care se regăsesc în Parlament ar trebui să fie persoane competente, profesioniști, care să înțeleagă actul legislativ. În contextul în care eu, avocat fiind, nimeni nu-i perfect, corect, da. Avocat fiind, până la acest moment, prin natura meseriei, am lucrat atât în domeniul aplicării legii, nu în domeniul redactării și adoptării legilor, dar în domeniul aplicării legii și totodată lucrând cu cetățeanul, există o dublă competență pe care am căpătat-o în anii aceștia. O competență care ține de cunoașterea legii și o competență care ține de cunoașterea nevoilor cetățeanului. Deci, practic, vreți să rezolvați sau să împușcați doi puri într-o lovitură, să spunem, să fiți aproape de cetățean și nevoile lui și eventual să veniți cu... Nu, ceea ce îmi doresc este să reușesc să transmit mesajul și adevăratul interes al cetățeanului în forul legislativ, astfel încât acel interes al cetățeanului, interesul celui care votează, să fie reprezentat. Nu reprezentat oricum, ci de o manieră competentă. Okay, am înțeles. De ce am considerat că acesta este momentul și de ce am ales un partid care nu are reprezentare parlamentară până la acest moment? Păi asta voiam să vă întreb, ați anticipat întrebarea mea. Puteți să mergeți foarte bine în PSD sau în USL, sunteți o persoană cunoscută, cel puțin în Galați, și puteți sigur găsi un loc în rândurile acestei formațiuni politice sau poate la PDL, care și acolo are nevoie de infuzie de oameni competenți și oameni mai puțin cunoscuți prin inactivitatea lor politică, să spunem, și v-ați dus la Partidul Poporului, care, mă rog, vine din urmă acum, dar nu e în Parlament, nu e încă un partid atât de puternic în România, cum sunt alte partide cu tradiție. De ce ați ales Partidul Poporului? Spre deosebire de dumneavoastră, eu consider că Partidul Poporului, Dan Diaconescu, este un partid puternic. În primul rând, pentru că este un partid nou. Celelalte două partide sunt partide care și-au dovedit atât incompetența, dar și-au dovedit mai ales îndepărtarea de interesul cetățeanului până la momentul de față. Ambele formațiuni politice s-au manifestat plenar pe scena politică, fiind implicate atât în actul de guvernare în mandatul acesta, mandatul de 4 ani, situație pe care nu au reușit să o gestioneze de o manieră foarte fericită.